În minutele următoare vă invit în bucătărie ca să gătim după o rețetă asiatică. Să vedem ce a ieșit! Ne aflăm în bucătăria unui restaurant chinezesc alături de doamna Elena, cea pe care ați cunoscut-o și în edițiile anterioare. Astăzi m-am hotărât să-i cer un pui cu de toate, să vedem dacă poate să-mi îndeplinească dorința. Bună ziua și bine v-am găsit! Bună ziua și bine ați venit din nou la noi și chiar bine o să vă îndeplinesc dorința că v-am pregătit aici piept de pui, bambus, dovlecel, o să aibă rețeta morcov, ardei gras, 3 feluri de ciuperci aromate, urechi de lemn, ciuperci șampinione și sosurile care o să le folosim noi la rețetă, sosul de stidi, sosul de soia care nu lipsește, bineînțeles, din această rețetă. Care sunt pașii în realizarea acestei rețete? Cât e de ușor? Câte minute ne ia? Maxim 5 minute, pașii sunt foarte simpli. Prima dată o să prăjim puiul ușor până se albește carnea, adăugăm pe rând legumele, condimentele, ceapă, usturoi, sosul de stidi, sosul de soia, puțin vin și puțin zahăr, foarte puțin, și pe urmă apă sau supa de oase și legăm sosul cu amidon diluat, asta chiar la sfârșit. Deci o să fie foarte gustoasă rețeta. Pentru 2 persoane. Pentru 2 persoane, 400 de grame conține, cu garnitura de orez alb și sosurile la cererea clienților.